Salut, eu sunt Eduard și în acest videoclip vreau să-ți prezint câteva comenzi pentru calculator, câteva scurtături care probabil o să-ți facă viața mai ușoară. Pe mine unul m-a ajutat. Știam câteva, pe restul le-am aflat căutând materiale pentru acest videoclip și am fost surprins de câte lucruri pot să fac acum în 5 minute și înainte poate îmi luau 20-30 de minute. Deci sunt niște lucruri aparent minore, niște chestii mici, niște comenzi la tastatură de a apăsa câteva taste în același timp, dar poate să salvezi de foarte mult timp. Deci time is money poate fi un argument bun pentru a învăța aceste comenzi sau măcar a arunca un ochi pe ele. Dacă le știi pe toate și știi și în plus, te rog frumos scrie-le în comentarii pentru a ajuta și pe alții. O să trecem la comenzi, destul intro, sper că o să vă fie de folos. Ok, astea au fost comenzile, sper că v-au fost de folos și măcar să le exersați să vedeți despre ce e vorba. Dacă am greșit vreo comandă, vă rog să mă corectați în comentarii și dacă știți în plus, vă zic chiar, lăsați în comentarii pentru a ajuta și pe alții. Ne vedem în videoclipul următor. Salut!